ce periplu, felicitări, ți-ai pierdut titlul. Dezacord total, nu știi tu să-mi ții ritmul. E clar că nu sunt tipul, așa că nu-ți mai stric tripul. Mă duc, de acum ascult instinctul. Cum dintr-un foc sunt tot un porc, n-ai reușit să schimbi tu. Relația asta e ca jointul, ajuns la filtru. Zi-mi, cât mai vrei să trag să mă fric ca tâmpitul? De ce tot gesticulez ca un arbitru? Nu mai ai haz ca Dor Octavian Dumitru. Am vrut să ajut până când m-a blocat zidul. Timpul vindecă tot, acum zi tu. Ce crezi? Eu știu că tu nu crezi nimic, tu nu vezi nimic. De parcă ai orbit, aia nu-ți promit. Dar întrebarea e firească, omul învață din greșeli, oare când greșește învață? Decât să-mi iei anii mei de tinerețe, decât să-ți iau anii tăi de frumusețe. Hai să lăsăm dracu soarta să ne învețe cum arată un steag alb între două fortărețe. Că știi că fără încredere în schimb totul merge în contratimp. E ca o piesă fără ritm, e doar o pierdere de timp. Nu știi că timpul e limitat. Tic-tac, tic-tac, dragostea s-a spulberat. Ea vine, ți-o dă și a plecat. Zboară mai repede decât un avion privat. Te-ți face în ciudă exact după ce a decolat. Și de întors al dracului de greu de manevrat. Când ai plecat mi-ai zis că asta simți tu, că tu-l iubești pe laud, dar îl urăști pe Guess Who. Iubirea în general e ca un joc de cărți. Vezi cum ne împarți, că o să primești dragoste din părți.